Mâinile tale m-au făcut și m-au zidit. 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 Domnului să ne rugăm, Doamne, miluiește! În numele Tău, Doamne, Dumnezeu adevărului și al născutului Tău și al Duhului Tău celui Sfânt, pun mâna mea peste robii Tăi aceștia, Ștefan, Tristan, da? Da. Și Aris Ionuț, Da. care s-a învrednicit a scăpa către numele Tău și a sfânt și a se păzit sub acoperământul aripilor Tale, depărtează de la ei înșelăciunea cea veche și umple pe ei de credința cea întru Tine, de nădejde și de dragoste, ca să cunoască ei că Tu ești unul Dumnezeu, Dumnezeu adevărat și unul născut Fiul Tău și Domnul nostru Iisus Hristos. Și Duhul Tău cel Sfânt, dă rău să umble păzind toate poruncile Tale și cele plăcute Ție să se vârșească, pentru că le va face omul acesta viu, va fi din el. Scrie pe acestea în cartea vieții Tale și unește cu turma moștenii Tale, ca să se prețăvească de ei numele cel Sfânt al Tău și al iubitului Tău Fiul Domnul nostru Iisus Hristos și al Duhului Tău celui de viață făcătoare. Să fie ochii Tăi căutând totdeauna cu milă spre ei și urechile Tale să asculte glasul rugăciunilor, veselește pe ei într-un lucru luminilor lor și în tot locul neamului lor, să se mărturisească Ție închinându-se și slăvind numele Tău cel mare și preanalt și să Te laude pururile în toate zilele vieții sale, că pe Tine Te laudă toate puterile cerești și a Ta este slava Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ne întoarcem toți cu fața către apus. Ceartă-te pe tine, diavole, Domnul cel ce a venit în lume și s-a sălășlit între oameni ca să rupă tirania ta și pe oameni să izbăvească și pe lemnul cu cea lui cu legile mândrifice soale, întunecându-se și plământul, plecându-se mormintele, deschizându-se și pe Sfinților, spulându-se, care a zdrobit cu moartea pe moarte și a strupat pe cine avea săpădirea morții. Adică pe tine, diavole, te jur cu numele lui Dumnezeu care a arătat pomul veci și a rădărândit pe pâine și sabie de foc și se întorcea te sluja. Cutremură-te și depărtează că și te jur cu numele acelea care umbla pe ca pe usca pe valele mării și a certat viporul vânturilor, a cărui căutătură seacă dâncurile. Și groaza lui topește munții, ca acela și acum îi poruncește și prin noi teme-te ei și îndepărtează la zidirea aceasta și să nu te întorci, nici să te ascunzi din ei. Nici să-i întâmpini pe ei, nici să lucrezi împotriva lor, nici noaptea, nici ziua, nici dimineața, nici la amiază, ce de dur, în iadul tău până în ziua cea mare judecățită. Teme-te de Dumnezeu, cel ce șade pe ruvin și caută spre adâncul de care se cutremură îngeri, angli, scaunul, domniile, începătorile, stăpânile, puterile, juvinii, cei cu mulți serafimi și cele 6 ari de care se cutremură cerul, pământul, marea și toate câte sunt. Ieși și depărtează de la cei însemnați nu ales o slavă lui Hristos Dumnezeu nostru, că te jur cu numele acelui care umblă pe aripile vânturilor și face pe îngerii se Duhul și pe slujile sale pare de foc. Ieși și depărtează de la zidirea aceasta cu toată puterea ta și cu toți slujitorii tăi, că se-a preazăvit numele tău al Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Dumnezeul cel Sfânt, cel înfricoșător, slăvit, cel ce este în toate lucrurile și întăria sa neajuns și nepătruns, cel ce mai înainte ți-a rânduit ție diavolul de pedeapsa muncii de veci, prin noi nevrednici robii lui scoruncește și ție și la toată puterea cea împreună cu tine lucrătoare să depărteze la noi să înalți cu numele Domnului nostru Iisus Hristos, adevăratul nostru Dumnezeu. Jură-te, dar într tot viclene și necurate și spărcate și urâte și lucrurile străine, cu puterea lui Iisus Hristos, care are toată puterea în cer și pe pământ, cel ce a zis Duhului celui mult și sud, ieși de acum și să nu mai intri în el, du-te, cunoaște puterea ta cea deșartă, care nici peste poși n-a avut stăpânire, adu-ți aminte de cel ce ți-a poruncit ție după cererea ta să intri în turma lor. Teme-te de Dumnezeu cu acolo îi poruncă pământul pe ape s-a întărit de cel ce a zidit cerul și a pus în înălțimilor rotar văilor și măsură, cel ce a pus în nisipul rotar mării și în ape multe de cărare tale, de cel ce atinge de munci și fume, către cel ce se îmbracă cu lumina ca și cu haine. De cel ce a întins cerul ca un cor, de cel ce a acoperit cu ape înălțimile lui, de cel ce a așezat pământul pe temelie lui și ne se va clătina în veacul veacului. De cel ce cheamă apa mării și o varsă peste fața întregului pământ, ieși și depărtează de la cei ce se pregătesc pentru Sfânta Luminare, jură-te cu pătimirea cea mântuitoare a Domnului nostru Iisus Hristos și cu cinstitul lui trup și sânge și cu venirea lui cea înfricoșătoare, că va veni și nu va zăbovi să judece pe pământul și pe tine și pe toată puterea cea împreună lucrătoare cu tine, să te pedepsească în ghena focului, dându-ne în întunericul cel mai din afară, unde viermele nu doarme, ce focul nu se stinge. Că puterea este a lui Hristos Dumnezeu nostru împreună cu Tatăl și cu Duhul Sfânt, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Vă întoarceți cu fața către mine. Domnului să ne rugăm, Doamne, miluiește! Doamne, să vă Dumnezeu lui Israel, ce te bădești toată boală și toată neputință, caută spre robii tăi aceștia, Ștefan, Aristan și Aris Ionuț. Cearcă, cercetează și depărtează de ei toată lucrarea diavolului, ceartă duhurile cele necurate și le depărtează și curățește lucrul mâinilor tale. Și lucrând cu gramnica ta lucrare, zdrovește de grea pe satana sub picioarele lor. Și le dă rău biruința asupra lor și asupra duhurilor celor necurate, ca dobândind mila ta să se învrednicească de tale în tale cele nemuritoare, cerești în slavă să înalțe, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.
Domnului să ne rugăm, Doamne, miluiește! Stăpâne, Doamne, Cel ce care l-ai făcut pe om după chipul și după asemănarea Ta și ai dat lui putința de a obândi viața de veci, după aceea, căzând prin păcat, nu l-ai trecut cu vederea ce ai rânduit mântuirea lumii prin întruparea Hristusului Tău. Însă primește în împărăția Ta ce cerească și făptura aceasta a Ta, pe care izbăvită din robia vrăjmașului, deschide lor ochii gândului, ca să strălucească în ei lumina Evangheliei Tale, însoțește viața lor cu îngeri de lumină și izbăvește pe ei de toată bântuiala potrivnicului, de întâmpinarea celui viclean, de demonul cel de amiază și de năluciri rele. Depărtează de la el pe tot vicleanul și necuratul Duh, care se ascunde, se cuibează din inima lui. Amin. Depărtează de la el pe tot vicleanul și necuratul Duh, care se ascunde, se cuibează în inima lui. Amin. Depărtează de la el pe tot vicleanul și necuratul Duh, care se ascunde, se cuibează în inima lui. Amin. Depărtează de el pe tot vicleanul și necuratul Duh, care se ascunde, se cuibează în inima lui. Amin. Depărtează de la el pe tot vicleanul și necuratul Duh, care se ascunde, se cuibează în inima lui. Amin. Depărtează de la el pe tot vicleanul și necuratul Duh, care se ascunde, se cuibează în inima lui. Amin. Duhul înșelăciunii, Duhul vicleșugului, Duhul sfârșirii tolești și atât în locomia, Duhul minciunii și atât în necurăția, care lucrează după învățătura diavolului, și îl fă pe noi cuvântătoare tu Dumnezeule Sfinte Hristusului Tău, mădular și sa bisericii tale, chip și moștenitor în împărăției tale. Ca după poruncile tale, viețuim și păzim pe ceta nestricată și ferim veșmântul întinat să dumnezească fericirea Sfinților în împărăția ta, cu har și cu întărările și iubirea de oameni, ale unei născutului tău, cu care ești binecuvântat împreună cu Sfântul și bunul și de viață, până să Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Întoarcem din nou cu fața către apus. Și Domnul Naș, da, împreună cu voi, că sunteți mari, răspundeți la întrebările pe care am să le pun, da? Da. Te lepezi de Satane și toate lucrările lui și de toți slujitorii lui și de toată trufia lui? Mă lepăd. Spuneți. Te lepezi de Satana și toate lucrările lui și de slujitorii lui și de toată slujirea lui și de toată trufia lui? Mă lepăd. Te lepezi de Satana și toate lucrările lui și de toți slujitorii lui și de toată slujirea lui și de toată trufia lui? Te-ai lepădat de Satana? M-am lepădat de Satana. Te-ai lepădat de Satana? Te-ai lepădat de Satana? Suflă și scuipă pe el. În mod simbolic suflați și scuipați așa către apus. Vă întoarceți cu fața către mine. Te unești cu Hristos, mă unesc cu Hristos. Te unești cu Hristos, mă unesc cu Hristos. Te unești cu Hristos, te uni cu Hristos și crezi lui, cred lui, ca un împărat și Dumnezeu. Cine zice? Nașul sau naș? Crezi. Trebuie să citești de carte. De aici, acum aici. Cred într-unul Dumnezeu, Cred într-unul Dumnezeu, Tatăl Autoțitorul, Făcătorul cerului și al pământului, al tuturor celor văzute și nevăzute, și într-unul Domnul Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, unul născut, care din Tatăl s-a născut mai înainte de toți vecinii, lumină din lumină, Dumnezeu adevărat din Dumnezeu adevărat, născut, nu făcut, cel de o ființă cu Tatăl, prin care toate s-au făcut, care pentru noi oameni și pentru a noastră mântuire s-a pogorât din ceruri, s-a întrupat de la Duhul Sfânt și din Maria Fecioara și s-a făcut om și s-a răstignit pentru noi în zilele lui Ponțiu Pilat și a pătimit și s-a îngropat și a înviat a treia zi după Scripturi și s-a înălțat la ceruri și șade de-a dreapta Tatălui și iarăși va să vină cu slavă să judece vii și morții, a cărui împărăție nu va avea sfârșit. Și întru Duhul Sfânt, Domnul de viață Făcătorul, care din Tatăl purcede, cel ce împreună cu Tatăl și cu Fiul este închinat și slăvit, care a grăit prin proroci, într-una sfântă și sovornicească și apostolească, biserică, mărturisesc în botez pe iertarea păcatelor, aștept învierea morților și viața veacului, ce va să fie. Amin. Te unești cu Hristos, mă unesc. Te unești cu Hristos, te unești cu Hristos, te uni cu Hristos și crezi lui, cred lui, ca unui împărat și Dumnezeu. Cred în unul Dumnezeu, Tatăl
țintorul, făcătorul cerului și al pământului, al tuturor celor văzute și nevăzute, și întrul Domnul Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, unul născut, care din Tatăl s-a născut mai înainte de toți vecii, lumină din lumină, Dumnezeu adevărat din Dumnezeu adevărat, născut, nu făcut, cel de o ființă cu Tatăl, prin care totul s-a făcut, care pentru noi oamenii și pentru a noastră mântuire s-a pogorât din ceruri și s-a întrerupt de la Duhul Sfânt și din Maria Fecioara și s-a făcut om și s-a răstignit pentru noi în zilele lui Ponțiu Pilat, s-a pătimit și s-a îngropat și a înviat a treia zi după Scripturi și s-a înălțat la ceruri și-a de-a dreaptă Tatălui și iarăși va să vină cu slavă să judece vii și morții, a cărui împărăție nu va avea sfârșit. Și într-un Duhul Sfânt, Domnul de viață făcătorul, care din Tatăl purcede, cel care împreună cu Tatăl și Fiul este închinat și slăvit, care a grăit din proroci. Într-una sfântă, sobornicească și apostolească biserică, mărturisesc cu un botez spre iertarea păcatelor, aștept învierea morților și în viața veacului ce vă să fie amin. Foarte bine. Te unii cu Hristos și crezi Lui, cred Lui, ca unui împărat și Dumnezeu. Te unii cu Hristos și te închin Lui, mă închin Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Mă închin Tatălui și a Fiului și Sfântului Duh, treimii celei de o ființă și nedespărțite. Binecuvântat este Dumnezeu care voiește ca toți oamenii să mântuiască și la cunoștința adevărului să vină acum și pururea și în vecii vecii. Dumnezeu, biserici pentru miratul din nou, Domnului să te rugăm. Doamne, miluiește! Credință prin lacrimi și de Dumnezeu să intre în trența Domnului să te rugăm. Doamne, miluiește! Părintele nostru, din Arhivul Sfântului Iove și din Apostolul Roței, și să te adoții pe cea de diaconime, pentru sufletul și poporul Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru părmitorii noastre, pentru mai mari grașilor și satele și pentru viitoarea de Hristos armată, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să se sfințească apa aceasta cu puterea de lucrare și venirea Sfântului Duh, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să vină binecuvântarea Iordanului, pentru ca să vină peste apa aceasta lucrarea și curățitoare, trecicele pe Hristos de fire, pentru ca să ne rugăm de luminarea pășiște și de credință prin venirea Sfântului Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să se arătească această zbunitoare de toate lucrurile vrăjmașilor, celor văzuți și a celor nevăzuți, pentru ca vrednici să se facă de părăția cea desticăcioasă în ceea ce se botează în aceasta. Pentru aceștia care vin acum la Sfânta Luminare și pentru mântuirea lor, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să se facă împreună să despărtași morții și vierile de Hristos Dumnezeul nostru, pentru ca să-și păzească haina botezului și pogodirea Duhului neîntinată și până plecare în ziua cea înfricoșătoare lui Hristos Dumnezeul nostru, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Ca să se facă lor anul aceasta mai înalt și luminos pe iertarea păcatelor și spre îmbrăcăminte de nestricăciune, pentru ca să audă Domnul Dumnezeu glasul rugăciunii noastre, Domnului să ne rugăm. Doamne, ca să ne izbăviție și vei de necazul în ea, miluiește și de voia, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, Doamne, miluiește! Sfânta noastră de Dumnezeu născătoare și Dumnezeu Fecioara Maria, cu Sfinții să o pomenim. Sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne! Pe noi înșine și pe alții și toată viața noastră, lui Hristos Dumnezeu să o dăm. Propovăduindu-o altora slăbozirea și făgăduind-o cu deplină încredințare în iubirea ta de oameni, cea negrăită, să mă arăt eu însumi netremnic rob al păcatului, așa să până cel ce singur ești bun și iubitor de oameni, să nu mă întorc cu milit și înfruntat, ce trimite mie putere de sus și mă întărește spre slujirea acestei tale mari șerești. Și fă să ia Hristosul tău în aceștia ce se vor naște din nou prin a mea nevrednicie și zidește pe temelia apostolilor și a prorocilor tăi, și să nu-i suri și să dăște pe ei sărbirea adevărului în Sfânta ta sobornicească și apostolească biserică, și să nu-i smungi ca spărind ei în dreaptă credință, să se slăvească prin ei preasfântul tău nume, al Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor.
Mare ești, Doamne, și minunate sunt lucrările Tale și niciun cuvânt nu este de ajuns pe lauda minunilor Tale. Mare ești, Doamne, și minunate sunt lucrările Tale și niciun cuvânt nu este de ajuns pe lauda minunilor Tale. Mare ești, Doamne, și minunate sunt lucrările Tale și niciun cuvânt nu este de ajuns pe lauda minunilor Tale. Că Tu de bunăvoie toate, aducându-le dintr-o neființă într-o ființă, cu puterea Ta ții făptura și cu purtarea Ta de grijă chivernițești lumea. Tu din 4 stihii ai așezat făptura, cu 4 vreme ai încununat curgerea anului. De Tine se cutremură toate puterile îngerești, pe Tine te laudă soare, pe Tine te slăvește luna, ți se pleacă stelele. Pe Tine te asupra inima lumina, pe Tine se îngrăjesc ca dângul, pe Tine te zboare, te-ai închis cerul ca un port. Tu ai întâlnit pământul peste ape, Tu ai îngrăjit marea cu un simplu, spre deasupra de păsăta aia, cu puterile îngerești, ți-e slujește de la hanilor, ți se închină. Eruvimii cei comuți, serafimii cei cu de 6 ale, din prejur stând și zburând de frica slavei Tale și de cuprins să se acoperă. Că Dumnezeu fiind necuprins de gând și de cuvânt și fără de început, ai venit pe pământ chipul nostru luând într-o asemenea românească, făcându-te că n-ai răbdat să pune pentru rândurile mile Tale să vezi neamul omenesc venit de diavolul, și ai venit și ne-ai mântuit pe noi, mărturisind la rute vesimila Ta, nu te nu-i facerea atât de bine. Toată firea omenească ai slăvit-o pântecele fecioare, ai simțit cu nașterea Ta. Toată făptura te laudă pe Tine, Cel ce te-ai arătat, că Tu Dumnezeu nostru pe pământ. Znarnitul de oameni, Părate, vină și acum cu povărârea Sfântului Tău, care sfințește toate și sfințește apa aceasta. Iisus, znarnitul de oameni, Părate, vină și acum cu povărârea Sfântului Tău, care sfințește toate și sfințește apa aceasta. Și de care îți măvit binecuvântarea Iordanului, fără izvor de nestricăciune, dar de sfințenie, deslegare de păcate, vindecare de boli, diavolul învieire, de puterile cele potrivnice neatinsă, plină de putere îngerească, să fugă de la ea pisma și sfântitare, care chema, Doamne, numele Tău cel minunat, slăvit și înfricoșător pentru cei potrivnici. Să se zdrobească să se chipul crucii Tale toate puterile cele potrivnice. Să se zdrobească să se chipul crucii Tale toate puterile cele potrivnice. Să se zdrobească să se chipul crucii Tale toate puterile cele potrivnice. Să te împărteze înainte toate crucile ce sunt văzut și nearătate și să nu se ascunde în apa aceasta cu crucele întunecare a Dumnezeu, Doamne. Nici să se cumva de la aceștia care se botează în lucrurile care aduce publicarea gâtului și curare cugetului. Și Tu, stăpânea toate, arăta apa aceasta apă de izbăvire, apă de sfințire, curățire trupului, sufletului, dezlegare de rările tale, păcatelor, luminare, sufletului, baie de a doua naștere, noire Duhului, arde înfiere îmbrăcăminte de nestricăciune, izvor de viață. Că Tu, Doamne, ai zis că lați-vă și vă curățiți, scoateți pleșurile din sufletele voastre. Tu ne-ai tărit nouă de sus, a doua naștere, prin apă și prin Duh, arată Doamne în apa aceasta și la acestora care se botează, să se schimbe prin ea să lemne de omul cel vei stricat de luptele și răciunii și să se îmbrace în cel nou, care se vede după Trupul Sfântului Său. Ca fiind împreună să cu asemănarea morții Tale, cu botez să se arate, să facă părtași vierii Tale și prin darul Sfântului Duh și prin sporită așezământul Harului să ia plata chemării cele de sus și să se numere cu cei întâi născuți în Sfânt și Cer, pentru Tine, Dumnezeu și Domnul nostru Iisus Hristos, că Ți se cuvine slava, puterea, cinstea și înțelepciunea, împreună cu Cel de început al Tău, Părinte, și cu Sfântul și Bunul și de viață și de Tău, acum și pururea și în vecii vecilor. Să luăm aminte. Ce luminează și sfințește pe tot omul care vine în lume acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cel mare. Hai, primul. Ridică-ți așa pantalonii până la genunchi. Doar atât a fost. Ai dat jos? Ia să dai și sacul jos. Și să te desfaci. Așa, lasă atât, dar măcar atât. Așa. Și desfaci așa la piept puțin. Ia, desfăceți-l aici puțin la piept. Și transpira copilul. Nu? Așa. Dă-ți sacul jos. Să dăm și besuța un pic ca să fie. Și să scoți cămașa așa la spate puțin aici, da? Așa. Bine, când îmi spun eu, îți ridici acolo la spate. Așa. Da? Se unge robul lui Dumnezeu Ștefan Tristan.
unde lemnul bucuriei, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Spre ascultarea credinței, spre temăduirea sufletului, ridică la spate, și a trupului. Mâinile tale m-au făcut și m-au zidit ca să umblu pe căile tale. Da, și voi, veniți pe partea asta, așa, nașa pregătește ce primește. Deci, da? Ștefan, Tristan. Se botează robul lui Dumnezeu, Ștefan Tristan, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Dă-mi haină luminoasă, să găvească, mult milostivă, înțoasă, spre temăduirea sufletului. Ridică așa la spate. Ia, sus, ca postul. Și a trupului, spre ascultarea credinței. Mâinile tale m-au făcut și m-au zidit ca să umblu pe căile tale. Haide! Aris și Ionuț, da? Jos, lasă capul așa jos. Se botează robul lui Dumnezeu Aris Ionuț în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Dă-mi haină luminoasă. Se îmbracă robul lui Dumnezeu Aris Ionuț în haine dreptății, în haine luminate, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Să vă trăiască, să fie sănătos. Și acum ai nevoie al nostru din Domnul Iubite, aceștia nu luminează în apă și în Duh și ei dăruie lor în partea păcatelor celor de voie și celor fără de voie. Însu stăpâne prea durată, împărată tuturor dăruieșilor și pe cetea Tatălui Sfântului și Dumnezeu puternicul și închinat pe Tău Duh și cu minecarea cu Sfântul Sânge și cu Sfântul Sânge al Prețințului Tău. Păzește credința Sfințenia Ta, întărește credința ortodoxă, izbăvește de cei rău și de toate mântuirile Lui. Și păzește sufletele lor în frica Ta cea mântuitoare, în curățire și în dreptate, ca în orice faptă și cu binefăcăinție, să se facă fi și moștenitori celestiale părății, că Tu ești Dumnezeu nostru, Dumnezeu care iubește și mântuiește slavă în Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne miluiește! Să se protejeze rărilor în vieții, să stăpâne, Doamne, că trebuie să se ducească până la granițe tale, lumea lor. Apă înseamnă apă care facă za credințelor dezvăluite de vrăjmași, păzește desfăcată și nechinată, haina de sfântăciune cu axa au plecat, păsând cu ei cu calul lor, instigată de cetatea cea de pofticească și prin răsile acestora și noi cu mulțimea extraordinare. Că să ne binecuvântați cu Dumnezeu și cu credință în numele Tău așa, și cu credință în numele Tău așa, și veci veciilor. Doamne să ne miluiești! Doamne miluiește! Dumnezeu, Dumnezeu, care te spune Pătăsului Tăi, să duce cerească celor mărghisat. Și cea doua oară ai descoperit puterea aceștia, nu luminează în apă și Dumnezeu și vederui că răritare păcaților celor de voie și de voie. Pune peste inima Ta ce puternic și ne păzește cu puterea de zăpățitană, crește bună, necurată, învenicește ca prin Sfinție, să dovedească viața de veci, că Tu ești Sfințirea noastră slavă, în Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și vecii vecilor. Amin.
mântuitor până în sfârșit, ca să primim cu luna ta cea neviitoare. Al tăi să ne miluiești și ne mântuim pe noi, Dumnezeu nostru, slavă, înălțăm pe unul și celui fără început al tău, Părinte, și prea Sfântului și Bunului și de gheața Mântuitorului tău, acum și pururea și vecii vecilor. Amin. Pe ce te-a dat Sfântului Duh, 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 pe ce te-a dat Sfântului Duh. Stai. Ce te-a dat Sfântul Duh? Botezat, tu te-ai iubit, tu te-ai sfințit, tu te-ai spălat, tu te-ai numele Tatălui și al Fiului și Sfântului Duh. Amin. Da, deja. Hai, vină. Hai, luăm pe Ionuța. Aris, hai. Mai? Aoleu, dacă te pleca și tu ca lumea. Pentru treabă, ca. Lasă. N-are nimic. Uitați acum după aceea. Aici. Pe ce te-a dat Sfântului Duh, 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 pe ce te-a dat Sfântului Duh. De Tatăl te-ai mâncat, te-ai sfințit, te-ai spălat. Ține capul sus. Sus. Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Te-ai Nicolas Sfântului. Botezat, te-ai mântuit, te-ai sfințit, te-ai spălat, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Hai să Hai, vină bun. să luăm aminte, pace tuturor. Și Duhului tău, Domnule, este luminarea mea și mântuitul tale. Domnule este apărătorul vieții mele, deci nu voi fricoșa. Bine Fisul la Roman, Sfântului Apostol Pavel și Chire. Fraților, nu știți că toți prin Hristos Iisus ne-am botezat, într-o moarte ne-am botezat, deci ne-am îngropat cu El în moarte prin botez, pentru că precum Hristos a înviat din morți din slava Tatălui, așa să umblăm și noi într-unuirea vieții, asta cum Domnul cel vechi a fost răstignit împreună cu El, ca să se nicească după păcatul Lui, pentru a mai gloria Tatălui, că-și iertă prin apostol și păcat, i-a dat mântuit împreună cu Hristos, crede în noi vieții împreună cu El, și în Hristos viața noastră mai moarte. Moartea mea Lui, că-și a mântuit, a mântuit Lui, odată totdeauna. Iar de trăiești și trăiești Dumnezeu, așa și voi să mântuiți, vă că sunteți morți păcatului, dar și pentru Dumnezeu, în Hristos Iisus, Domnul nostru. Pace ție, Domnule! Duhului cap, aleluia, aleluia. Cățel Hristos v-ați botezat, în Hristos v-ați iertat. Aleluia!
botezându-le în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, învățându-le să păzească toate câte v-am poruncit vouă, și iată eu sunt voi toate zilele, până la sfârșitul veacului. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne Dumnezeul nostru, Cel ce prin săvârșirea tainei Sfântului Botez, bunătatea de însuți pe cei ce cred în Tine binecuvintează, pe pruncii aceștia și pogoară peste capul lor binecuvântarea Ta și precum ai binecuvântat pe prorocul Samuel, pe împăratul David, binecuvintează și capul robilor Tăi, Ștefan, Cristian, și a robului Tău, Ares și Ionuț. Pe pâna mea, păcătosului, însoțește pe ei cu Duhul Tău cel Sfânt, ca sporit cu creșterea și cu căruntățile bătrâneților să ținați în slavă, să vadă bunătățile Ierusalimului în toate zilele vieții sale, că ți se cuvine toată slava, cința și chinăciunea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Să vedem ce trebuie să fac. Și ieftină. Mai bine. Se tunde robul lui Dumnezeu, Ștefan Cristan. Se unește sau de salmă. În numele Tatălui. Amin. Și al Fiului. Amin. Și al Sfântului Duh. Amin. Acum și pururea și în vecii vecilor. Uite-te culorile, să mă fost. Să-l ții bine, da? Hai, Ionuț. Se tunde robul lui Dumnezeu, Aris Ionuț. Stai. Să ne mânuțe. Ții bine, da? Și tu ai multe culori. În numele Tatălui. Amin. Și al Fiului. Amin. Și al Sfântului Duh. Amin. Acum și pururea și în vecii vecilor. Miluiește-ne, Prea Dumnezeule, cu mare mila Ta, cu Dumnezia, unde și ne miluiește. Botezați robii Tăi, Ștefan, Cristan și Aris Ionuț, pentru sănătatea și
și mântuirea lor. O, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Că ne rugăm pentru robii aceștia Teodor și Ileana și Pantelimon și Aura Simona nașilor, care au primit pe robii tăi aceștia, nou botezați pentru sănătatea și mântuirea lor. Pentru Sfinților, să ne miluiască, să ne mântuiască pe noi ca buni și iubitori de oameni. Rugăciunile Sfinților, Părinților noștri, Doamne, Iisus Hristoase, Dumnezeu, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Și iată, acestea împreună cu noi alcătuind trupul cel tainic al lui Hristos, care este biserică. Ceea ce înseamnă că și Ionuț și Ștefan, iată, de astăzi sunt membri ai bisericii și sunt mădulare ale trupului tainic al lui Hristos. Adică fac parte din biserică. Deci biserica suntem noi toți oameni. Biserica nu este numai clădire, ci biserica este formată din noi, credincioșii, cei botezați în numele Preasfintei Treimi. Iată că lor astăzi li s-a iertat păcatul strămoșesc, păcatul săvârșit de Adam și Eva în Rai. Ei astăzi au primit atât numele de botez, cât și Îngerul Păzitor. Înger Păzitor care îi va însoți iată din această clipă toată viața lor și dincolo. Pentru că știm foarte bine că omul este alcătuit din trup și suflet. Și trupul este muritor, iar sufletul este nemuritor și veșnic. Iată, atât Ștefan cât și Ionuț au nume de sfinți, pe lângă Îngerul Păzitor, iată, au și pe acești sfinți care se roagă pentru ei și care îi veghează, atât Sfântul Ioan Prorocul, cât și Sfântul Arhidiacon Ștefan, iată, mari sfinți. Dragilor, aveți pe lângă părinții cei după trup, de astăzi înainte, încă o pereche de părinți, și anume părinții cei sufletești, care sunt nași. Iată, aveți datoria ca de aici înainte să-i respectați ca pe proprii voștri părinți. Iar dumneavoastră, domnilor nași, să vă rugați pentru ei și să-i ajutați ca pe proprii copii. Căci veți da, desigur, răspuns înaintea lui Dumnezeu și ei, de asemenea, vor da răspuns înaintea lui Dumnezeu, dacă nu-și vor respecta nași. Există în cartea de rugăciuni rugăciunile copiilor pentru părinților. Și iată, sunteți destul de mari și puteți să citiți din aceste cărți de rugăciuni, aceste rugăciuni ale copiilor pentru părinți. Pentru că este foarte important ca voi, copii, să vă rugați pentru părinții voștri. Și mai există tot în cartea de rugăciuni, rugăciunile părinților pentru copii, care de asemenea sunt foarte importante. Și iată, și domnii nași pot să răstească aceste rugăciuni, atât pentru copiii dumneavoastră, cei după trup, da? Cei trupești, cât și pentru cei cărora dumneavoastră le sunteți nași, părinți spirituali. Rugăciunile părinților întăresc temeliile caselor copiilor lor. Iată, dacă dumneavoastră vă veți ruga, cu siguranță și copiii dumneavoastră se vor ruga pentru dumneavoastră. Când vă vor vedea pe dumneavoastră plecându-vă genunchi înaintea icoanei și înaintea lui Dumnezeu pentru ei, iată, și ei cu siguranță o vor face atunci, da, când dumneavoastră veți trece prin anumite greutăți. Rog pe bunul Dumnezeu să le dăruiască tinerilor Ștefan și Ionuț o viață frumoasă, viață binecuvântată, rodnică și să nu uitați, dragilor, că nu putem face nimic în viață fără Dumnezeu. Să căutăm pe cât posibil să fim apropiați de Dumnezeu. Prin rugăciune și prin fapte. Nu trebuie să căutăm să venim la biserică numai atunci când este
Paștele sau când este Crăciun. Și atunci când ne rugăm la Dumnezeu, da, trebuie să alergăm din tot sufletul și din tot cugetul. Și să alergăm așa, chiar dacă nu venim pe fiecare duminică, dar măcar o dată pe lună, să trecem prin casa sa și să-i dăm slavă lui Dumnezeu că suntem bine, să-i mulțumim pentru toate binefacerile sale și să ne ferească de tot ceea ce este rău. Dacă noi vom fi depărtați de Dumnezeu, iată, nu vom avea protecția Lui. Știți, omul, prin rugăciune, îl cheamă pe Dumnezeu, iar Dumnezeu vine. Atunci când omul face lucruri rele, nu Dumnezeu pleacă de la om, ci omul se îndepărtează de el. Iată iubirea lui Dumnezeu. Nu Dumnezeu pleacă, ci noi ne îndepărtăm de El. Iar noi când îl chemăm prin rugăciune, nu noi suntem cei care mergem la Dumnezeu, ci Dumnezeu este Cel care vine la noi. Și vă mai spun un lucru. Noi suntem cei care deschidem ușa sufletului lui Dumnezeu să pătrundă în interior. Ați văzut? Iată, dacă noi să deschidem cuiva această cleanță care se deschide doar pe interior, nu poate pătrunde nimeni în sufletul nostru. Nu putem iubi pe cineva cu forță. Dacă noi nu-i deschidem și nu-i dăm posibilitatea aceasta, da? Și nu vrem, nu-l iubim. Așa este și la Dumnezeu. Dacă noi nu-i deschidem din interior, că se află cleanța doar prin interior, Dumnezeu nu poate să intre, dacă noi nu-i deschidem. Da? Nu are cleanță, nu are... Da? Iată, dacă noi nu-i deschidem, El nu poate pătrunde. Și să facem cumva, să-i deschidem lui Dumnezeu să pătrundă, ca să fim, iată, feriți de tot ceea ce este rău și să avem o viață frumoasă, fericită. Vă doresc atât vouă, celor care ați venit astăzi taina Sfântului Botez, cât și domnilor nași, viață frumoasă, binecuvântată și să mai facă aceste fapte bune și să mai boteze, pentru că este foarte important și veți avea plată de la Dumnezeu, iar părinților să vă rugați pentru copiii voștri, că este cel mai important. Rugăciunea înseamnă cel mai mult înaintea lui Dumnezeu, da? Și înaintea oamenilor, putem spune. Da? Ați văzut? Nu trebuie să ne rugăm la Dumnezeu numai când dăm de greutăți. Și atunci când suntem bine, trebuie să-i mulțumim lui Dumnezeu că suntem bine și să ne ferească de rău. Dumnezeu să vă binecuvinteze cu al său Paște, cu al său bine de oameni, totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ați primit taina Sfântului Botez, ați primit taina mirungerii, urmează acum să primiți pentru prima dată taina Sfintei Împărtășani. Da? Ați mâncat? Ați băut? Nu. Nu, ei. Copiii. Mâncare, băură, ceva? Tu mâncași ceva? Câți ani? 6. Bine. Da? Vă împărtășesc pentru prima dată. De aici înainte, el, fără să se spovedească, doar să nu mănânce, să nu bea, se poate împărtăși, iar tu trebuie să te spovedești. De la vârsta de 8 ani trebuie să ne spovedim. De ce? Pentru că de la această vârstă începem să fim conștienți și să ne dăm seama că un lucru îl facem bun sau că îl facem rău. Și de atunci, din taina spovedanii, iată, ne căim de păcatele noastre sau de greșelile noastre și ne ferim, iată, să nu o luăm pe cale greșită. Da? Deci de aici înainte, rămâne datoria părinților să-i îndemnați să vină la biserică, să veniți la biserică cu ei, da? Să-i împărtășim, să-i spovedim și iată, să se împărtășească de harul și Dumnezeu al unuia Dumnezeu. Așa. Așa, aici, da? Ne închinăm. Așa. Ia. Mă ajungi. Așa. Și aici. Gata. Haideți, copii, duceți în față. Ia, aici vă închinați aici și aici. Și după aceea înșetați acolo în mijloc, da? Haideți aici, în partea asta.
Dumnezeu, Aris, da? Ionuț, și Sfântul Trup și Sânge al Dumnezeu și Mântuitorul nostru, gura mare. Pe tot? Hai, lasă că e bun. Hai, trebuie să le iei tot. Hai încă puțin că iei pâine după aceea. Și trece. Gata? Ia pâinică de acolo. Uite, vezi. Să nu scuipi, da? Ia pâinile acolo. Să împărtășește Domnul Dumnezeu și Sfântul Trup și Sângea Dumnezeu și Mântuitorul nostru. E bun? Hai, înghite. Ia și tu de acolo. Mai dați unul. Mulți ani trăiască! Mulți ani trăiască! Mulți ani trăiască! Mulți ani trăiască! Robilor lui Dumnezeu, Teodor, Ileana și Pantelimon și Aura, Simona, nașilor, dăruiește-le, Doamne, viață lungă, mântuire, sănătate și într toate bună scorire și păzește pe noi și într-un mulți ani trăiască. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, Părinților, moșilor și tuturor invitaților care au participat la săvârșirea acestei Sfinte Taine, dă-le, Doamne, viață lungă, mântuire, sănătate și într toate bune scorire și păzește pe noi și într-un mulți ani trăiască. La mulți ani și multă sănătate!